Ziua și bine v-am regăsit la un nou episod de Pixel Card. Astăzi o să jucăm în continuare. Da, în ce fel o să jucăm? O să fie foarte interesant. O să jucăm camping și o să vă arăt exact cum să faceți să treceți de o secundă să se miște această mapă. O să fac de toate. Sau cel puțin o să vă arăt cum sunt șanse să câștigați. Numărul 1. Aveți grijă la țepi. Numărul 2. Aici nu te omoară din prima. Lava nu te omoară din prima. Doar ți-a de nici, ați văzut. Ce să facem? Ce să facem? Tu ești. Așa, în primul rând. Nu puteți intra în casele, da? În primul rând, trebuie ceva care să vă dea mobilitate. Și trebuie să fiți foarte, foarte atenți. Uitați aici, vă puteți urca pe casă și ceva cu țintă vă trebuie. Numărâți zburătoarele și cei care trag. Și monștri care trag magice. Atenție, dacă vi se termină arma, trebuie să aveți o țintă foarte bună. Vă recomand să jucați Dead Space. Nu observasem planul ăsta până acum. Dacă vi se termină arma, apropo, vă trebuie neapărat, dar neapărat, buți ca să sări mai sus. Eu i-am nivel 1. Da, deci
pentru mine e ușor, dar pentru voi trebuie ori să aveți la Premium Armor care, pentru că dacă ții minte bine, toate te aruncă. Parcă asta. Da, toate te aruncă, de fapt, nu știu. Mă rog, ideea e că îți trebuie ceva care să te arunce sau buți. Înțelegeți? Așa, la boss. Nu știu dacă știți, dar o să vă trebuiască ceva gloanțe, deci eu zic să vă strângeți din timp. Deoarece, după cum vedeți, nu este chiar bine să vă luptați cu mâna goală. Periculos. Și fiți foarte siguri că o să vă trebuiască să aveți la îndemână viață, de să nu o las dacă nu e nevoie, și apărare. Da? Deci să fiți siguri că o să vă trebuiască. Mai ales dacă intrați într-un gard. Cum vedeți, avem o mică armată de monstruleți și dita mai vedeți? Și a fost destul de ușor. Nu trebuie decât să fiți foarte atenți. După aceea puteți să vă plimbați pe aici, mai ales că o să aveți pe aici lucruri strânse și să le luați. No. Eu acum caut niște glonțe pentru următorul nivel. Dar mă rog, cam atât a fost. 10 minute. A fost destul de lung. Da, la revedere! Perfect!